Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Vreau să citesc un text foarte cunoscut, dar să arăt un aspect sau un lucru care ne învață acest text, care este foarte important, legat chiar de ceea ce am încercat să împărtășesc chiar ieri folosind această ilustrație, imagine. Este un lucru, dacă ești un turist, te duci în Paris, iei o mapă, o artă a Parisului, a metroului și sunt niște simboluri a zone foarte turistice și o să vezi un mic turnul Eiffel desenat acolo, poate l'Arche de la Défense, poate punctul ăsta turistic, asta mă opresc totuși la turnul Eiffel. Faptul că vezi turnul Eiffel pe arta respectiv, asta nu este turnul Eiffel, asta mapa e un indicator ca să ajungi la turnul Eiffel. E un lucru să vezi pe mapa. E altceva când las mapa să te ducă acolo și chiar să o vezi. Este o mare diferență. Însă, de multe ori fa să ne dăm seama, avem chiar dezbateri, discuții pe turnul Eiffel desenat pe mapă și nu vrem să mergem să vedem turnul Eiffel real. Dar ne limităm să dezbatem cu mapa. Turnul Eiffel e așa, e așa, e așa, e așa. Păi stai un pic. Mapa aia îți dă direcție unde este, unde poți să ai experiență să vezi cum arată. Cum este cu adevărat. Am citit textul unde Domnul Iisus spune la farisei, voi socotiți, cercetați Scripturile, socotiți că în ele aveți viața. Și am arătat, Scriptura zice, viața veșnică este în Fiul. Dumnezeu ne-a dat viața veșnică și locația acestei vieții veșnică este în Fiul. Însă Scriptura îndreaptă către Fiul. Așa Scriptura ne dă viața, că ne îndreaptă către Fiul. Dar dacă avem Scriptura și nu vrem să mergem către cel care Scriptura ne arată, nu avem viață. Și Domnul Iisus zice, și nu vreți să veniți la mine ca să aveți viață. Aș vrea atunci să iau un alt eveniment din Scriptură pentru a vorbi asta și săptămâna viitoare cu ajutorul lui Dumnezeu continuăm cu Samson. Dar asta este ceva foarte important pentru că în generația noastră informație îți spun, suntem experți să dezbatem pe o mapă, pe o artă, cum arată turnul Eiffel, dar nu facem niciun efort să vedem, dar care e drumul ca să ajungem acolo, să o vedem real. Așa când ne uităm pe ea, pe mapa, unul poate să zică, e galben. Celălalt zice, da, dar e galben doar în mapa, în realitate trebuie să fie gri. Da, hai să vedem, să lăsăm harta, mapa, să ne ducă acolo. Și când ajungem acolo, sigur, nu mai dezbatem, e galben, e verde, e roșu, e portocalie. Asta e motivul pentru că avem o singură Scriptură, dar nu vedem la fel. Pentru că de multe ori ne-am oprit la mapa. Nu ne-am dus la ce ne arată direcția care ne... Nu ne-am dus acolo. Și normal când rămânem doar la mapă, la artă, care, deși ne reprezintă unde se află turnul Eiffel, cam cum arată, să avem o idee, scopul ei nu e să ne redea în realitate complet cum arată acel, să zic, edifici, acea construcție. Dar hai să citim un alt text în Evanghelia după Marcu,
5, Biblia zice așa, ți-am zis, e un text foarte cunoscut. Iisus a plecat, versetul 24, Marcu 5, 24. Iisus a plecat împreună cu el și după el mergeau mult norod și îl îmbulzea. Și era o femeie care de 12 ani avea o scurgere de sânge. Ea suferise mult de la mulți doctori, cheltuise tot ce avea și nu simțise nicio ușurare, ba încă era mai rău. A auzit vorbindu-se despre Iisus. Vreau să mă opresc aici. A auzit vorbindu-se despre Iisus. Ceea ce a auzit despre Iisus era să-i arate, să-i dea o direcție, să-i arate o persoană la care să se ducă. Cu siguranță a auzit că Domnul Iisus vindeca, Domnul Iisus elibera, Domnul Iisus făcea lucruri extraordinare, ajuta mulți oameni care erau chinuiți, care erau legați, care erau în suferință. Și ea când a auzit asta, ceea ce a auzit, deși ceea ce a auzit despre Domnul Iisus era adevărat, nu este ceea ce a auzit care a schimbat viața ei. Hai să zic altfel. Nu este ceea ce a auzit care a dus vindecare în trupul ei. Însă ceea ce a auzit i-a dat o direcție, arata către cineva, către Hristos. Hristos te poate ajuta. Unde doctori nu te-au ajutat, unde tratamentele lor nu te-au ajutat, Hristos, ce a auzit îndreptat către Domnul Iisus, Iisus te poate ajuta. Acum fii atent. Ea a auzit ce a auzit, dar era acum decizia ei ce să facă cu ce a auzit. E exact cineva care ia o marpă a Parisului, o mapă sau o artă, nu știu cum e mai corect, unde vede metroul, unde vede străzi și așa mai departe. Odată ce ai, tu alegi unde vrei să te duci sau tu alegi chiar dacă vrei să te duci undeva. Că poți să ieși și să stai pe loc. Poți să ieși și să petreci doar timp să te uiți la arta, uite, există și asta, există strada asta, există monumentul ăsta, există muzeul. Poți să te uiți la asta și pe o mapă. Dar nu este același impact dacă te duci acolo. Ea a auzit, dar s-a hotărât să facă ceva cu ce a auzit. S-a dus înspre, s-a dus la Domnul Iisus. Și Biblia zice așa: auzind vorbindu-se despre Iisus, a venit pe dinapoi prin mulțime și s-a atins de haina lui, căci își zicea ea: dacă aș putea doar să mă ating de haina lui, mă voi tămădui. Și îndată a secat izvorul sângele ei și a simțit în tot trupul ei că s-a tămăduit de boală. Iisus a cunoscut îndată că o putere ieșise din el, întorcându-se spre mulțime, a zis: cine s-a atins de hainele mele? Deci a auzit, s-a dus la Domnul Iisus, în care era vindecarea ei, când s-a atins de el cu credință, s-a manifestat și în viața ei puterea Domnului Iisus Hristos, a fost vindecată pe loc. Dar a pornit de la informația și informația, adică ce a auzit, a dus-o la experiență. Scopul informației este, mai ales în lucrurile spirituale, este să te ducă la experiență, adică de la
desenele de pe o mapă, informația de acolo, să te duci să vezi cât de impresionant poate să fie, de exemplu, un monument destul de mare, bine făcut, ceea ce nu puteai să vezi pe hârtie, să vezi live, este o experiență. Nu mai este doar ceva ce te uiți pe o hârtie. Deci, de multe ori, informația ar trebui să ne ducă la experiență. Care poate să aibă multe forme. De exemplu, mă întorc la acest exemplu care l-am luat. E un lucru să te uiți, din nou revin cu exemplul ăsta de turnul Eiffel, să te uiți pe mapă, când ajungi acolo și te uiți, e cu totul altceva. E destul de impresionant ca și monument. Atunci ai cu adevărat o experiență. Adică te uiți, ești wow, cum oamenii au construit asta, cum au făcut. Îți vin multe lucruri în cap și ești impresionat de dimensiune. Acum, adică nu mai era același impact când te uitai pe mapă. Acum, informația te-a dus la un punct unde acum ai o experiență. Capcana care o văd din zilele noastre e să ne oprim la informații pentru informația. Și informația nu ne duce nicăieri. Dar în mod normal, informația ar trebui să ne ducă undeva. Domnul Iisus spune foarte clar, Scripturile mărturisesc despre mine, adică Scripturile vă arată o direcție, vă arată spre la cine să mergeți. Da? Și când Scriptura ne trimite la Domnul Iisus, când credem în Iisus, când ne întâlnim cu Iisus prin credință, este o experiență. De aceea transformă viața noastră. Dar acest principiu merge mai departe. În continuare trebuie să lăsăm Scriptura să ne arate drumul către lucrurile care Dumnezeu vrea să le trăim sau să le experimentăm. Mă opresc aici astăzi. Dumnezeu să te binecuvinteze.